Anul fericit! Bună și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. După cum vedeți, acum aplicația e mai diferită, cauza că mi-am schimbat telefonul, dar nu am primit un nou telefon. Da, am văzut că la episodul cu Minecraft care l-am postat acum 2 zile, am văzut că am avut foarte multe vizionări, 35 acum ultima dată, și m-am gândit să mai fac unul. Da, deci trebuie să dați aici. Bun. Așa. Cum am zis, proced că să vă bagi pe mapă, că altfel. Și linia verde va trebui să fie 100%. Am făcut în episodul trecut, numai că am scris și nu. Bun, din anul 2021 mai sunt 52 de minute. Bun. Da, pe creativ, că survival bă, și nu e chiar foarte fain. Ia, cum să zic. Ciolanile astea, bulanile. Crash Ball. Așa. Care mi-am dorit să am de foarte mult timp arma asta. Hai să-i dau la scăritul ăsta. Bun! Bun. Cam așa este Crash Ball în Minecraft. Poate că unii știți. O, sta, cum pot să fac? Hai să te nimeresc. Așa, bun. Nu știu după hitul ăsta să văd cum va fi. A, nu l-am nimerit. Da, bun, deci 3 hituri. Și dau. Bun, hai să luăm un zombie. Nu știu de ce, numai că în telefonul vechi mapa nu mai am. Nu știu, poate că nu și-a făcut transferul foarte ca lumea. Dacă știți ce transfer dintr-un telefon în altul, durează mult, destul de mult, să zic așa. Creeper. Nu știu dacă mai am cheie. Nu știu de ce, dar m-a spawnat la Pol Nord, deci la Pol Nord nu ai ce să faci. Nu știu, pe unii loc chiar nu stau. Nu știu că și dacă e noaptea. Hai. Dar puteți să priviți la distanță. E o armă foarte importantă. Bun. Bun. Numai să făcut în operație. Groză. Nu am nicio operație. Nu are nicio operație care să-i recunoască.
Că mai zbără? Nu știu, dar merge să stau aici. Bun. Tot. Am gândit foarte mult să o fac în modul survival. Bun. Sau tot. Acum vreau să... Tot albastră, așa. Ender pe Kevin. Bun. Pe să nu mergea în apă. Doamne. Fix în apă. Nu știu oare unde am fost. Bun, aici eram. Văd. Așa. Dă pe fata lui. Stai, cum să... Cum cheamă, dar inginerul zice. Deci. Acum am încercat, este un suport de arme unde vă puneți armele. E ceva important, foarte important. Stai să fac și o demonstrație. O. Să-ți iau. Bun. Ești bun? Bun. Două facultăți, la două lucruri odată. Și ce facultăți faci? Ia mă, că se Zoia Sârb. Cum? Zoia Sârb. Bun. Îmi pun aici crossbow, da! Cum am zis. Și acolo un crossbow. Puh. Aproape am uitat să vă spun. Aici ce vedeți voi, acum este o aplicație standard, orice telefoanele mai noi au o aplicație standard. Aici înreg ecran. Doar de ce nu știu dacă scrie. Nu, unde e ecran? Aici. Da. Bună. Colo. Nu, și de aceea arată așa. Și poate că am uitat să mai spun ceva. Noile telefoane, nu știu, dacă ați încercat să faceți chestia, le puteți face un PC. Adică dacă le conectați la un dispozitiv, la televizor sau... Chiar l-am făcut PC telefonul meu. A fost foarte bucuros. No. Bun. 16. Deși... Mai sunt, să mă gândesc... 44 de minute din anul 2021. Da. Să-mi colectez aici. În portal, bun. Și ai o fender.
plece, dar am observat că celălalt telefon nu ți-a făcut aia neagră, oare... Nu știu, habar n-am de ce. Uite așa și... De... Oare trebuie să fie toate în acea poziție? Nu știu, scrieți-mi în comentarii dacă vă știți de ce nu mi apare. Oare trebuie să mă duc la setări sau... Nu știu. Bun. Crafting table. Să oare ce mai pot de... O să treci în casă câțiva ani cu el, dar să le pui la bănică, treci bun. Da. Deci asta e clar că nu va ieși. Așa-i? E ludă. Oh, bun. Doamne, și pe ăsta de... Gata, l-am găsit. Paracalul. Nu se mai țin foarte mult. Deja filmul are de 11 și 40 și Gata, mâncătă. 8 de secunde. 50, da. Chiar ce mai sunt 42 din anul 2021. Și paracalul. O vrăjitoare! Dar pe ea au interesat-o banii, nu? 2000. Ei, unde te duci, vrăjitoare? Cum l-a falimentat acela? Nu, dar nu S-a zis râsul! Cum râs? O rămână cu crossbow! What? fața, așa te mâncată. Da, wow, Nu, să am în fata aceea. da, am omorât-o. Hai. Tu scheletele ce cauți aici? Mă scrofit că până o duci la beier. Faha! Crossbow dintr-un fir poți să omori o rață, da? Înțelegi? Să fac o demonstrație. Da, dintr-un hit. Bun. Nu intra. Nu se merge străin. Bun. Așa. Mai are și făcută pe buză ce roz. Să văd ce să mai fac. Chiar văd o toată gândea să face. Dispenser. Am mâncat banii după celălalt, după timp. Nu. Dispenser meu. Bun. Mai mulțumesc. Nu știu oare ce să pun. Cumpăra la fată telefoane și din bani. Tinti, așa. Dar cum era la fezi la bancă să-și iei banii? Ce bani? Tinti, bun. Ochi și e face și e și ce? Fata? E! O să... Pe 100% face ce Redstone. e folul pe Bun. bloc. Nu, pe ce bani trebuia știe? Am un Oh, cred că a murit și... Pe ce cu la firma, mă. Văd chiar că a fost un... Chiar nu știam experimentul ăsta. Hai să punem TNT-ul. Da? Și... Mai am văzut că chiar așa urât. Bun. Creatora ce de modă. Cum o cheamă Nelu? Ce să fac și eu un experiment să văd dacă va și... Bun.
Nu. Dacă pun... Stai că aici nu-s roșii măcar. Nu, nu roșii, măcar cu roșii, cu glas. Nu se pot întâlnea Așa, bun, bun. Și ajunge până acolo. Nu știu, să mai încerc o dată. Dar nu! Să pun altceva în loc de TNT. Și să caut un redstone. Bun, așa. Nu, se cum se la care. Mamă de toată. Certo, quando gli considera proprio tabacco, si fa casa. Dopo ci pongo questa cosa quando... Nu mai este nimic în el. Ma ce scende sta? Nu știu. Da, redstone dat. No? Troppo cosa? Firewall. Da. Green, culoarea mea preferată. Ce fiche Minecraft de Rebelion. Mai bine. Și 30 de minute. Wow, foarte fain. Încerc să fac. Dar nu se merge așa. Dar bun, asta. Și asta e pe asta. Lângă asta lui Veronica, lângă Cersa, lângă ăla, că toată casa 5 ani. Dopo strada c'è il mogliore, un po' piccoliere. Chiar în capăt e ăla. Victoria un făcut. Le pun aici în față. Anul fericit. Criu. Bun. Nic. Nu. 2020. 2022. Așa. Bun. Cam asta a fost video pe zi. Mai sunt 35 de minute din anul 2021. Nu uitați să dați un like și să vă abonați la acest canal. Și ce să mai zic. La revedere, guys!